Salutare, dragii mei! În sfârșit avem și noi o zi mai frumoasă cu soare. Sunt 3 grade afară astăzi. M-am gândit să filmez și pentru voi, să vă prezint proiectul meu Hyundai Tucson anti-start stop. Am făcut o chestie care m-a scăpat de un stres foarte mare. Stresul cu start stop-ul la Tucsonul meu 2000, model 2017. Am văzut o chestie interesantă pe YouTube. Nu erau prea multe, era doar una singură. Dar m-a ajutat și pe mine. Deci am luat o cartelă din asta de nu mai știu ce, de la farmacie sau de la nu mai știu ce, era un card din asta de fidelitate subțirel, că nu știam ce să pun aici. Ce să bag aici la butonul de start stop. O hârtie nu cred că stătea prea bine. Și am băgat un colț din ăla de cartelă, un card din ăsta de fidelitate de la farmacie sau nu mai știu de la ce era. Și am văzut că intră la fix acolo și rămâne butonul apăsat. Și apoi l-am tăiat, l-am decupat așa frumos. Parcă mai oprisem încă o chestie, încă o bucățică din el de rezervă, dar nu mai știu pe unde am pus-o. Și l-am băgat acolo frumos și a rămas fixat acolo. L-am dat puțin l-am dat cu un marker din ăsta negru să nu se vadă prea urât. După aia, nu mai știu, i-am mai lipit și eu un pic de scoci pe el, ca să stea chiar fix acolo. Și acum, de fiecare dată când pornesc motorul, se dezactivează start stop-ul singur și nu mai trebuie să apăs pe nimic și văd că nici nu s-a defectat nimic până acum. Adică să afecteze în vreun fel, să zicem că stă butonul ăsta tot timpul apăsat. Asta am vrut să vă arăt și vouă, că probabil o mai fi cineva din grup pe care îl stresează așa de tare și nu știe ce să facă și am zis să vă pun și vouă